Momentul adevărului. Martorul check engine este stins. Am scăpat de probleme. Te salut și bine ai venit pe canalul Virtual Garage Room. În episodul de astăzi vom rezolva problema cu eroarea P2015 care se referă la o problemă la poziția clapetelor din galeria de admisie. Am cumpărat de pe internet faimosul limitator, prețul a fost de 99 de lei, iar în videoclipul de astăzi vom monta limitatorul pe mașină și vom vedea la sfârșit dacă am reușit să scăpăm sau nu de eroare. Așadar, dacă ești interesat, te invit să rămâi cu mine în minutele care urmează. Aici este actuatorul cu pricina, montat direct pe galeria de admisie. Motoarele de 2 litri TDI cu camărel vin cu două variante de galerie de admisie. Galeria din plastic, cum am eu, la modelele relativ mai noi, la generația de dinainte mai veche este galerie din aluminiu. Pentru a monta limitatorul, există și opțiunea să nu demontăm galeria de admisie, însă este o operațiune destul de nicăloasă și dificilă. Eu voi demonta și galeria de admisie, cu un drum voi verifica și cât de curată este și la nevoie voi curăța atât galeria cât și EGR-ul. Pentru a demonta galeria de admisie va trebui în primul rând să demontăm cablajele de pe injectoare, de pe actuator, să scoatem cablurile de pe bujiile incandescente, deci vom avea de demontat câteva lucruri. Hai să ne apucăm de treabă. Va trebui de asemenea să deschidem linia de alimentare cu combustibil și anume să demontăm conductele injectoarelor. Așadar, înainte să ne apucăm de orice treabă de genul, va trebui prima dată să curățăm cu aer comprimat toată zona, astfel încât să ne asigurăm că nu vom contamina sistemul cu praf sau alte impurități. Așadar, grijă mare la curățenie!
După cum se vede, am conectat toate mufele pe care le-am văzut. De asemenea, am deconectat și conductele de motorină de pe rampă, de pe injectoare și încerc să apăr injectoarele și rampa de praf, așadar găurile sunt acoperite cu folie, ca să nu intre praful. Și practic în momentul de față, cum am dat deoparte rampa comună, se văd șuruburile care țin fixată galeria de admisie. Vom demonta aceste șuruburi, după care galeria de admisie va putea fi demontată. Bun, am scos șuruburile de la galeria de admisie. Așadar, acum deja galeria noastră se mișcă. Însă, ca să pot să scot, trebuie să eliberez un pic locul și vom ridica galeria de admisie. După cum se vede, am reușit să demontez galeria de admisie. Este destul de murdară, la fel și supapa EGR, respectiv clapeta de admisie. Așadar vom demonta mai departe supapa EGR de pe clapeta de admisie, după care vom curăța toate aceste componente. Aici avem clapeta de admisie, EGR-ul, respectiv actuatorul clapetelor de admisie. Prin intermediul actuatorului sunt închise aceste clapete. Rolul acestor clapete de admisie este ca la rotațiile mai mari ale motorului să creeze un efect de vârtej în cilindrii motorului, astfel facilitând un amestec mai optim de aer combustibil. În momentul în care actuatorul este comandat de calculatorul motorului, clapetele se pot închide mai mult sau mai puțin. Problema pentru care avem eroarea P2015 este simplul motiv că din cauza uzurii, axul clapetelor capătă joc, astfel poziția de bază a actuatorului nu mai este în regulă. Acest lucru se va corecta practic prin utilizarea acestui limitator, care practic va regla cursa maximă a actuatorului, prevenind ca actuatorul să meargă într-o poziție necunoscută de calculator. Așadar, în continuare, voi demonta partea de EGR, respectiv clapetă de admisie, Iată cât de murdară este supapa EGR. Bineînțeles, vom curăța și EGR-ul înainte de montare. Și aici clapeta de admisie. Iar așa arată galeria de admisie a motorului, la fel destul de murdară. Vom încerca să o curățăm. Înainte să continuăm orice lucru, este bine să acoperim această zonă, nu cumva să cadă ceva obiect înăuntru în motor și să ne creeze ulterior foarte mari probleme. Așadar, vom acoperi chiulasa cu o simplă cârpă. Mai departe, pentru a curăța galeria, vom folosi un simplu spray pentru curățare frâne și o periuță de dinți. Hai să începem! Voi scoate prima dată garnitura din galeria de admisie, bineînțeles vom pune o garnitură nouă.
curățat galeria. Eram foarte optimist când am zis că voi folosi o periuță de dinți. De fapt a trebuit să folosesc un cuțit, o șurubelniță, ca să pot cumva curăța galeria. Uite, asta am scos din galerie, așa arăta înăuntru. Probabil niciodată n-a fost demontată, așa că mi se pare totuși normal, mașina având undeva în jur de 200.000 de kilometri, este ceva normal să fie murdară galeria de admisie. Bun. Procedăm mai departe cu reparația. Vom înlocui garnitura din galeria de admisie, după care urmează să montăm limitatorul. Am cumpărat mai multe tipuri de garnituri. Aceasta este garnitura pentru galeria de admisie, dar am o garnitură nouă și între EGR și galeria de admisie, respectiv între EGR și clapeta de admisie. După ce voi curăța și celelalte două componente, bineînțeles vom monta și aceste garnituri noi. Așa că hai să procedăm cu montarea limitatorului. Pentru montarea limitatorului va trebui să desfacem acest șurub de aici. Folosind un Torx T30 vom desface șurubul. Bun. În cazul meu nu am un joc excesiv în axul clapetelor, dar am în schimb un joc în pârghia propriu-zisă, care este suficient să am coduri de eroare pe 2015. Limitatorul vine montat în această poziție și practic va limita cursa actuatorului. Hai să montăm așadar limitatorul. În primul rând, va trebui să montăm această plăcuță pe limitator. Iar aici vom folosi un imbus de 5, probabil. Sau 6. 5. Și în acest moment, limitatorul nostru este montat. Hai să vedem cum să vă arăt cum funcționează. Limitatorul montat practic va limita cursa actuatorului, așa cum am explicat mai devreme, deci teoretic ar trebui să scăpăm de eroare.
Și acum momentul adevărului. Martorul check engine este stins, deci confirmăm că operațiunea a reușit. Am scăpat de probleme.